ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 3 septembrie 2012, aici la fxmarkets.com. Bursele de valori din SUA au închis în creștere. Președintele Băncii Centrale, Bernanke, și-a exprimat îngrijorarea față de stagnarea pieței locurilor de muncă și a afirmat că instituția este pregătită să ia noi măsuri pentru a susține creșterea. S&P a crescut cu 0,51%, Nasdaq cu 0,6% și Dow Jones cu 0,69%. S&P rămâne bullish cât timp este tranzacționat peste nivelul de suport de 1390. Dow Jones rămâne de asemenea bullish dacă se menține peste pragul de 13.000. Bursele de valori din SUA vor fi închise de ziua muncii. Dolarul american s-a depreciat față de 15 din cele 16 valute principale după ce președintele Fed a pledat pentru măsuri de stimulare economică care să combată șomajul. Bernanke a spus că ar trebui continuată politica de cumpărare a obligațiunilor prin programul QE. Astăzi, dat fiind că se sărbătorește ziua muncii, este estimat un volum redus de tranzacții și o volatilitate neobișnuită. Pe piața mărfurilor, aurul a crescut cu 2%, închizând la $1.688 per uncie. QE3 și cumpărarea de obligațiuni vor slăbi dolarul. Metalul prețios este aproape de nivelul de rezistență de $1.710, într-o puternică tendință ascendentă și ar putea ajunge la $1.750. Prețul țițeiului a crescut cu 1,78%, închizând la $96,15 per baril și se află aproape de pragul de suport cu o țintă de $100. Cât timp se menține peste pragul acestei tendințe, se estimează că țițeiul va rămâne bullish. Euro s-a apreciat față de dolar, deoarece posibilele măsuri de stimulare economică prevăzute de Fed descurajează investițiile în dolar. Prim-ministrul spaniol și premierul italian nu s-au folosit de fondul de salvare, dar doresc ca BCE să aplice costuri de împrumut reduse prin cumpărarea obligațiunilor. Este posibil ca euro-dolar să atingă valoare de 1,27, dar o cădere pe culoarul cuprins între 1,2490 și 1,2570 este probabil să antreneze o scădere până la 1,24. Euro ultima valoare 1,2560. Lira sterlină s-a apreciat față de dolar, dar nu foarte mult din cauza faptului că Banca Angliei ar putea extinde programul de stimulare economică. Perechea se află într-o divergență negativă care ar putea duce la inversarea tendinței pozitive. Lira sterlină, ultima valoare, 1,5860. Dolarul canadian s-a apreciat față de dolarul american după afirmațiile lui Bernanke. Tendința pe termen lung a perechii este în scădere cu o țintă de 0,97. Nivelul de rezistență este la 1. Iar dacă nu este străpuns, este foarte probabil ca tendința să rămână bearish. Dolar canadian, ultima valoare, 0,9865. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.